partea echipei Agro de la Constanța vă urăm sărbători fericite! Crăciun fericit! Merry Christmas! Merry Christmas! Happy New Year! Happy New Year! Crăciun fericit și un an mai bun! La mulți ani! Crăciun fericit! Multă sănătate! Crăciun fericit! Crăciun fericit! Din partea echipei de Agro Constanța, vă urăm Sărbători fericite! Happy birthday! Sărbători fericite și la mulți ani! Crăciun fericit! Merry Christmas! Crăciun fericit!